Din încercare și din foc mă scapă Iisus Hristos. Dacă nu mă va scăpa, Du-te-mă în priza acolo, nu mă bagi în priză. de El nu mă voi lepăda. Totul te voi încălzi, Domnul mă voi bizui. Iar dacă nu mă va scăpa, de El nu mă voi lepăda. Totul te voi încălzi, Domnul mă voi bizui. Ca Daniel mă voi ruga, pe Domnul îl voi chema. Din groapa mare și adâncă mă scapă peste scări. Chiar dacă nu mă va scăpa, de El nu mă voi lepăda. Doi puceri. Totul te voi încălzi, Domnul mă voi bizui. Chiar dacă nu mă va scăpa, de El nu mă voi lepăda. Cu totul te voi încălzi, în Domnul mă voi bizui. Să fie Domnul. Am mai zis lucrul acesta, că Satana niciodată n-are pauză. El întotdeauna încearcă să rupă legătura între om și Dumnezeu. Să ne rugăm în această seară ca Dumnezeu